Salut, dragi prieteni! Bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest episod o să discutăm despre soluția de pulverizare Jadam. Hai să începem! Soluția de pulverizare Jadam este una dintre cele mai importante soluții Jadam. Este foarte importantă pentru că celelalte soluții Jadam, fără această soluție, nu ar lucra așa de bine. Soluția de pulverizare este foarte importantă pentru că avem nevoie atunci când stropim cu orice soluție, cu un fertilizant, cu un pesticid, cu un fungicid, cu orice, este nevoie ca soluția să se disperseze frumos pe plantă și soluția să se lipească de plantă într-un mod în care soluția de bază să-și facă efectul. Ei bine, această soluție, exact asta este o soluție care ajută în pulverizarea lichidului și se lipește foarte ușor de plante. Pe lângă faptul că are acest rol esențial și vă detaliez imediat mai multe, are și rolul de insecticid. Soluția asta în sine este un insecticid. O să omoare afidele, o să omoare puricii, musculițele de pe roșii, o să omoare inclusiv omiziile de pe varză. Pentru toate insectele cu carapace mai subțire, cu siguranță o să funcționeze această soluție foarte bine și le va omorâ. Despre ce soluție este vorba și ce avem nevoie, vă spun chiar acum și apoi mergem în casă să vă arăt cum se prepară. În primul rând avem nevoie de hidroxid de potasiu. Hidroxid de potasiu este foarte important și este baza soluției. Ce e foarte important este ca hidroxidul de potasiu să fie de o puritate mare, neapărat peste 90%. Hidroxid de potasiu cu puritate peste 90%. O să las în descrierea acestui video un link către hidroxid de potasiu cu puritate foarte mare, dacă vrei să achiziționezi. Avem nevoie apoi de ulei de rapiță. Uleiul de rapiță este foarte bun, este o grăsime care în amestec cu hidroxidul de potasiu va face acea soluție ca un fel de sepun lichid, o să vedeți imediat, care este foarte util. Și ultimul ingredient foarte important este apă distilată. Nu e voie să facem această soluție cu apă de la robinet, nu e voie să facem cu alt tip de apă de la fântână sau așa, e nevoie de apă distilată pentru că avem nevoie ca apa să nu conțină particule, impurități și minerale mărunte. E nevoie ca apa să fie distilată ca să iasă o soluție cât mai fină, cât mai curată, pentru a avea acel agent de pulverizare. Toate aceste ingrediente eu voi lăsa în descrierea acestui video un link către fiecare din ingredientele pe care eu le-am folosit în acest video. De asemenea, o să las un link și către gălețile pe care le-am folosit. O să vedeți imediat, o să vă arăt gălețile de 30 de litri, sau mă rog, o găleată de 30 de litri în care am făcut soluția. O să las inclusiv pentru găleată linkul în descrierea acestui video. Bine, în primul rând avem nevoie de hidroxid de potasiu, grad de puritate minim 90%. Atenție, să fie minim 90%. Apoi cântărim 320 de grame din hidroxidul de potasiu. Turnăm hidroxidul de potasiu într-o găleată cu plastic mai rezistent. Eu am o găleată care are 30 de litri și este o găleată cu plastic alimentar. Punem 250 de ml de apă distilată peste hidroxidul de potasiu. Aveți grijă, se va forma o reacție. Apa va începe să fiarbă și să iasă un abur și un miros destul de puternic, așa că ar fi bine să faceți asta într-o cameră bine ventilată. Amestecați așa de la distanță pe cât puteți cu o mână și în scurt timp reacția se va încheia și apa se amestecă cu hidroxidul de potasiu. Pe urmă veniți cu ulei de rapiță. Din ulei de rapiță trebuie să adăugați 1,8 litri. Eu am ulei de rapiță la sticlă de 1 litru, așa că pun o sticlă întreagă și din cealaltă pun numai 800 de mililitri. Mai las un pic pe fund de ulei. Da, apoi venim cu un dispozitiv care să ne ajute să învârtim soluția, să o omogenizăm. Puteți să veniți cu o șurubelniță electrică, să zic eu așa, cu un aparat de înfiletat electric sau, cum am venit eu, cu un rotopercutor electric. Să-i atașați un cap din acela care se învârte
și omogenizați bine soluția. O omogenizați, apoi faceți pauză o oră, apoi veniți iară după o oră. Este nevoie de vreo 4 cicluri din acestea de omogenizat, așteptat o oră omogenizat, până când soluția se va transforma într-o soluție care va fi de textura unei maioneze foarte subțiri. Când ajunge de textura unei maioneze foarte subțiri, îi punem capacul și o punem deoparte în primă fază pentru 24 de ore. După 24 de ore, uitați cum arată soluția noastră amestecată. Vedeți că eu încerc să o ating, să văd ce consistență are. Este așa moale ca și un fel de untură. Atunci știți că consistența este în regulă. Dacă în primă fază am pus 250 de ml, acum venim și mai adăugăm 3,7 litri de apă distilată, tot apă distilată, numai cu apă distilată lucrăm. Și încercăm cu o spatulă din aceasta de făcut piure, de o spatulă de zdrobit cartofi, să zic, încercăm să desprindem bucățile de soluție întărită și să încercăm să o omogenizăm cu apa distilată pe care tocmai am introdus-o. Încercăm bine ca să desprindem de pe fund tot ce este întărit. Revenim după o oră, după ce am încercat prima oră, vedeți că deja această substanță este mai translucidă, mai moale, parcă uitați și când eu încerc să o dau jos de pe spatulă, este mult mai moale decât era înainte. Trebuie repetat și ciclul acesta de vreo 3-4 ori minim, ca să încercăm să desprindem de pe fund toată această soluție și să o omogenizăm cât mai bine se poate. După ce am omogenizat cu spatula cât de bine am putut, mai venim și mai adăugăm încă 4 litri de apă distilată peste întreg mixul și venim și începem să amestecăm de data aceasta cu dispozitivul nostru electric, cum ziceam, un rotopercutor, cum am eu, sau poate să fie un dispozitiv de înfiletat electric care să aibă acea spatulă de învârtit. Învârtiți tot așa o dată, apoi lăsați o oră, încă o dată lăsați o oră, după 3, 4, chiar 5 cicluri de învârtit, întinse aceste cicluri pe 4-5 ore. Veți avea produsul finit. Se vede, veți observa în spuma aceasta care este amestecată dacă mai au rămas bucăți mari din material solid sau dacă s-a dizolvat. După 4-5 cicluri de învârtit cu dispozitivul acesta ar trebui să se topească și ar trebui dumneavoastră să veniți să puneți capacul și să așteptați încă cel puțin 48 de ore. Venim după 48 de ore ca să observăm cum arată soluția noastră. Vedeți, toate bucățile mari s-au dizolvat. Eu iau și un polonic. Cu acest polonic verific dacă soluția este omogenă, dacă arată bine, dacă este lichidă. Totul pare să fie în regulă. Așa ar trebui să arate soluția la final. Și acum că am creat această soluție, haideți să vă spun cum o puteți folosi și cum să o diluați. Dacă urmăriți canalul meu, știți că eu am scos niște videouri de-a lungul timpului despre cum să folosiți uleiul de neem ca pesticid sau cum să folosiți acea soluție cu pur, detergent de vase Pro Natura pur, amestecat cu ulei de gătit pentru a combate diversi dăunători. Ei bine, această soluție poate să înlocuiască purul Pro Natura fără nicio problemă. De fapt, este mult mai curat decât pur Pro Natura. Această soluție este ca și săpunul de Marsilia, dacă știți cum e săpunul de Marsilia. Pur și simplu nu are niciun chimical dăunător. Este o soluție curată care poate să fie aplicată pe orice plantă. Eu o să folosesc și am folosit această soluție în combinație cu fertilizanți, de exemplu cu fertilizantul lichid Jadam
când am pulverizat pe roșii și pe celelalte plante din grădina mea. Am folosit când am pulverizat calciul lichid, când am pulverizat pe roșii. Chiar recent am făcut un tratament în solar, am folosit această soluție pentru a pulveriza frumos și de a rămâne lipit de frunză, nu să se scurgă soluția și să nu aibă niciun efect. De asemenea, se poate folosi ca pur și simplu ca un insecticid în sine. Puneți amestecat cu apă această soluție și stropiți pe afide, stropiți pe omizile care sunt pe varză, stropiți pe tripși și chiar pe musculițele negre de pe tomate. Puteți să-l folosiți pur și simplu ca un simplu insecticid. Deci are un rol multiplu. Cum să diluați această soluție? Această soluție se diluează 10 ml la 1 litru de apă. Nu ați vrea să mergeți mult mai mult decât atât, adică nu ați vrea să mergeți la un 20 de ml sau chiar un 15 ml, pentru că nu are rost. Eu vă spun că de la 10 ml pe litru de apă este perfect. În combinație cu ulei de neem sau în combinație cu un fungicid, chiar cu un fungicid sau un insecticid din fitofarmacii. Dacă îl cumpărați și amestecați această soluție cu acele insecticide, fungicide, puterea lor va fi mult mai mare. Puterea lor va fi potențată din faptul că se lipesc de frunzele plantei și nu se scurg și nu la prima ploaie se duc de pe plantă. Te-ai putea întreba că are un efect dăunător asupra plantei? Nu are niciun efect dăunător. Dacă tu faci tropirile seara și dimineața, când nu-i soarele pe cer, când razele UV nu sunt foarte puternice, asta e o regulă generală la orice stropire, nu are cum să afecteze planta. Această soluție este folosită de foarte mult timp. Această soluție nu este a mea, adică rețeta nu este a mea, este luată din cartea Jadam. Cartea Jadam este scrisă de Young Song Cho, un sud corean care a inventat o metodă, sau a dezvoltat o metodă de grădinărit foarte ieftin și foarte eficace. O să las în acest video, în descrierea acestui video, o să las link către video cum să faci mai multe rețete din metoda Jadam. Uite, chiar aici o să las un playlist cu videoclipuri făcute pe baza cărții Jadam și te invit să te abonezi apăsând acest buton de aici. Mulțumesc, dă-i și un like dacă te rog, ne vedem data viitoare, ceau!